Acum pe bune, chiar credeți că nu o să o călcăm? Drive liniștit, ieșim ușurel. Când vrei să o calci mașina asta, trebuie să reții că ai la dispoziție 408 kW, vreo 560 de cai putere. Cifra contează mai puțin, contează senzația asta când tragi stick-ul în S și apeși butonul M. Limita legală. Și se aude. În momentul în care pleci de pe loc, senzația pe care o ți-o dă X6 este că fiecare roată trage cu ghearele. Îi alunecă ghearele așa un pic ca unui cățel pe parchet, dar prind. Până la urmă prind, pentru că fiecare roată chiar muncește. Și tu nu trebuie decât să te ții de volan, să calci pedalul la fund. Cam asta face în momentul în care sistemele cuplate. Bine, o parte dintre ele sunt decuplate în momentul în care intri în sport, dar prea puțin. În momentul în care merg pur și simplu, în momentul acesta, în sport și cu butonul M apăsat, sunt în dreapta a treia la 80 de km la oră, motorul sunt 3500 de rotații pe minut, cele două, sistemul Twin Turbo, Twin Scroll, așteaptă ca eu să apăs din nou pedala să fac așa. Și tobele tușesc interesant acolo la capăt. Demarajele sunt foarte bune, întârzierea parcă este o idee mai mare decât la M5, dar evident și cutia asta trebuie să descurci, vă spuneam, cutia mai măgăoaie de mașină. Apropo de cutie, 6 trepte, cutie M în 6 rapoarte. Nici nu simt nevoie de mai mult pentru că este bine etajată pentru ce este ea făcută. Nu intru în specificații tehnice pentru că nu mă pricep exagerat de mult. Sunt convins că inginerii bavarezi au făcut ce au putut ei mai bine ca să transforme elefantul acesta, vă spuneam, într-un Bolt, într-un Usain Bolt. Aș vrea să văd și un consum instantaneu în momentul ăsta, dar nu cred că am unde. Ia să încerc. Mai am o autonomie destul de mică, consumul median, nu pot să văd consumul instantaneu, deși mi-ar plăcea. Ia să încerc să-l caut de aici, din informațiile legate de vehicul, onboard computer. Nu, îmi arată doar consumul median. Ce tare! Deci nu pot să văd consumul instantaneu, dar pot să fac chestia asta. Și hai, și-am mai tușit odată. Demarează repede, pleacă, însă sunt senzații pe care le-am mai simțit într-un 3 litri diesel în mașini mai ușoare. Vă spuneam diferența de cuplu, putere multă pe o mașină grea, pe o mașină mare. Însă, senzația în X6 este accentuată, senzația de viteză este accentuată și de înălțime la care sunt și faptul că ai o mașină atât de mare care se mișcă atât de repede te frapează, efectiv te surprinde total. Este neașteptat să ai la dispoziție atâta putere într-o mașină mare. Asta este senzația pe care o ți-o dă. Mai era ceva interesant de spus despre mașina asta? Nu mi-aduc aminte în momentul ăsta. Sunt cu o senzație plăcută, resimt totuși senzația aceea plăcută în mașina asta. Uite cum pleacă dintre întâia, este aproape violentă. Trebuie să te ții bine de volan și ESP-ul o duce înapoi pe trasă, pentru că sunt convins că cu tot cu X-Drive ar putea să derapeze. Pentru că este atât de grea, anvelopele sunt de bună calitate, sunt deja încălzite, sunt în regimul corect de funcționare în momentul ăsta, dar le simți ca la plecare, din cauza cuplului foarte mare și a forței care trebuie totuși pusă în cele din urmă la roată, ele muncesc și pierd un pic de aderență. Și asta face senzația mai plăcută, este ca și cum ai demara de pe patine. Adică dacă te împingi în ele, sigur o să pleci, dar parcă totuși alunecă ceva acolo. Și senzația asta de cum tușește ea la capătul tobei este ceva fenomenal. Fenomenal. Deci în momentul în care iei picior de pe gaz sau când decelerează între trepte, cele 4 guri tușesc așa un pic și iarăși sună foarte bine lucrul ăsta. Poate fi o mașină distractivă pentru chestia asta. Intră în zona roșie la 7000 de rotații pe minut, acolo la 6000 jumate, 7000 schimbă singură. Nu am simțit nevoia să schimb manual, aceeași poveste ca pe M5, pentru că cutia manuală schimbă mai degrabă ea bine de capul ei, retrogradează corespunzător cât să mă țin acolo, vă spuneam, în 3000-3500 de rotații și asta este partea distractivă a mașinii. Să o lași pe ea să facă totul, tu ține-te de volan și uite-te pe geam cum fug iepurii din fața ta. Nu prea are cine să fugă, sunt acum pe un drum național, dar chiar și așa. Cred că ați înțeles ideea. Iar sunetul cred că este studiat din nou. Adică, ok, V8, 4,4, 4400 cm3, o turbină deșteaptă, tobe sport.
tobele fac toată șmecheria, pentru că motorul acesta poate fi silențios, motoarele pe benzină sunt deja foarte rafinate, iar cei de la BMW sunt maestri în sonorizare. Senzația la bord este plăcut, este de limuzină, adică dacă acum trec în drive și dezactivez butonul M, s-a făcut pisicuță. Da? Cu toate acestea am mai observat un lucru. Deși mașina este mare, nu-mi dă senzația de greutate. Știi că este grea, te aștepți la lucrul ăsta, dar ea nu se comportă ca o mașină grea. Volanul, vă spuneam, este destul de soft făcut, suspensiile sunt un pic confortabile, nu sunt exagerat de tari, mă așteptam să fie ceva mai tare pe mașina asta, jantele sunt destul de mari și fac, cum să zic, ca sistemul X-Drive să transmită foarte bine puterea la roată, dar și să se mențină aderența, însă chiar și așa nu o resimt ca pe o mașină sportivizată așa, pur sânge. Este capabilă de reprize puternice, să facă sunet, să facă senzație și cam atât. Hai să mai călcăm o dată. M. O calci, frână, depășirea e gata. Încă o dată revin și spun, sunt și alte mașini care te pot duce repede, similar la 250 de km la oră, dar sunt mai mici. Dacă vrei o mașină mare, putere și viteză, X6 este la superlativ. Acum chiar s-a încheiat. Până data viitoare, numai bine. Asta înseamnă și o frânare destul de puternică. Anvelopele au scârțit destul de mult, sistemul de ABS-ul a lucrat intens ca să oprească mașina într-o limită decentă, dar se oprește ceva mai greu decât o mașină normală. Na, că m-am și frânele. Uite aici. Suntem în momentul acesta într-un giratoriu și cred că aici se vede cel mai bine, vă pot arăta cel mai bine ce înseamnă X-Drive. Trag de volan și în momentul să calc accelerația. Deși este o mașină mare și grea, se așează în viraj și se întoarce ca și cum ar merge în linie dreaptă. Din cauza centrului de greutate destul de ridicat, nu pot să accelerez foarte tare, dar pot să continui să fac așa toată ziua, până când tocesc cauciucurile sau eventual o să mă ia mețela și o să vomit. Însă, aceasta este frumusețea X-Drive-ului. Este în stare ca pe viraje să stea ca pe șine. Asta e senzația pe care o ți-o dă. Anvelope late, putere multă, un diferențial foarte deștept care împarte cuplu și ai control total, dar acum chiar că cred că m-a luat un pic senzația de amețeală.